Hai să vă dau micul meu dejun, foarte sănătos. Avem ovăz cu fructe uscate. Așa. După care punem niște proteină. E foarte bună, ciocolată cu cocos. O aromă foarte bună. Punem unul de ăsta peste. E de la Whey. Foarte mișto și foarte bun. Pliculețe direct, numai lei îl pui. Fără niciun stres. Așa. Îl pui aici peste. Așa. După avem lapte de migdale. Foarte bun și ăsta. Pui peste. Așa, după care amesteci. Dar e foarte bun. Și mirosul, cocosul ăla și cu ciocolata, rupe. Chiar mișto. Eu ăsta îl mănânc și dimineața și seara, adică e chiar bun. Ai proteină. Mișto. L-ai amestecat bine. Și proteina asta de la Whey e chiar bună și se topește foarte repede. Nu lasă cocoloaș și nu are nicio treabă. L-ai amestecat asta. După care pui banane. Așa. Și cam asta e. Foarte bun și foarte sănătos. Încercați-l să vedeți cum e.